În campanie minți ca să te voteze electoratul. Da. După care nu-ți mai pasă. Uite, pentru aceste cuvinte o lăuda doamna Turcan pe Elena Udrea. Bună seara! Bună seara. Doamna Turcan, iar ați venit, doamnă? V-ați rătăcit sau ce? Nu m-am rătăcit pentru că doar proștii se rătăcesc. Da, mă rog. Uite, Ce uite? vă place ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Cu ploile astea. Nu vedeți că a venit potopul peste țară, că plouă continuu, că ne mătură apele. Vă place ce se întâmplă? Nu, dar de ce să-mi placă? Păi de aia, că din cauza românilor plouă așa. Plânge cerul pentru că românii stau degeaba și nu muncesc. Imediat, ați făcut dumneavoastră legătura asta, a? Normal. Normal. Cum să nu? Cum să nu o fac? N-ați văzut că noaptea mai ales plouă și mai tare? Așa și? Păi e exact atunci când românii dorm. Nu, eu cred că nu poate să fie doar o coincidență, nu pot să cred. E o pedeapsă pentru lenea din țara asta. Nu ne mai suportă pământul decât de leneși suntem. Abia așteptăm să se termine programul de muncă și să plecăm acasă. Vrem să ne pensionăm în floarea vârstei, la 65 de ani. Cum să nu plouă? Cum să nu ne măture potopul dacă suntem atât de puturoși? Doamnă, ăsta e un fenomen meteo, doamnă. Unul foarte serios, are legătură cu încălzirea globală, adică, cum să vă spun eu să înțelegeți și dumneavoastră? E taman invers. Taman invers cu ploaia asta. Ploaia asta e din cauza faptului că am muncit prea mult. Da, că am exploatat resursele naturale ca nebunii, că... Nu cred. Nu. Ploile astea sunt o pedeapsă și mai ales pentru asistații sociali. Da, pentru că ei așteaptă să le pice din cer. Și le pică din cer, bineînțeles, 100 de litri de apă pe metru pătrat. Gata? Ați terminat? Aș mai avea niște lucruri de spus, dar sunt foarte nervoasă și cu greu mă stăpânesc. De ce, doamnă? De ce sunteți nervoasă? De la ploaie? Da, bineînțeles, de la ploaie, că de 3 săptămâni mă plouă în continuu. Deci nu mai pot, o secundă, n-a stat ploaia asta. A tocat în permanență. M-am săturat de ea ca de drepturile angajaților. Haideți, lăsați, că n-a plouat chiar așa tot timpul. Că s-a mai și oprit. Nu mi s-a părut. Ba, s-a oprit. Nu. Au fost și câteva ore cu soare, pe urmă era început să plouă și tot așa. Bună seara! Bună seara! Mă scuzați că vă deranjez. Dar dumneata cine? Numele meu este Florin Busumic și lucrez la Institutul Meteo și am observat un fenomen interesant. Stați puțin, busul mic? Da, ca să nu fiu confundat cu busul. Am înțeles, da. Ce fenomen ați observat? Că plouă? Nu neapărat. Am observat că e un nor negru de ploaie care de câteva săptămâni se mișcă după dumneavoastră. După mine? Da, exact. Unde mergeți dumneavoastră, hop și norul de ploaie. Cum? Nu înțeleg. Vă explic eu, doamnă. Adică domnul meteorolog Busul Mic, aici de față, zice că plouă doar pe unde mergi dumneata. Pe asta am zis și eu. Asta zic, dar trebuie să explicăm nu mai multe. Ați înțeles? Cum ar veni, ploaia asta este o pedeapsă, într-adevăr, dar nu pentru lenea românilor. Da. Stai cu procesul. Foarte bine de știut. Da. Vă las, am niște treabă. Aveți treabă, da. Dar unde mergeți? Nu vă spărați. Mă duc în Grecia să Așa. le stric românilor de acolo concediul. Am înțeles. Pe unde ies că iar m-am rătăcit? Iar v-ați rătăcit, parcă, da. Pe oriunde ieșiți, nu mai ieșiți din viețile noastre, vă rog eu frumos. La revedere! Mulțumesc, domnul Busumic.